Bună, dragilor, și bine ați venit la un tarot interactiv. Voi face 3 citiri de tarot în care vă voi oferi mesajele din partea Universului pentru voi. Așa am fost ghidată să procedez, așa că vă invit cu mare drag să vă alegeți minim un număr. Avem numărul 1, numărul 2, numărul 3. Puteți să ascultați toate 3 variantele dacă așa simțiți. Puteți să alegeți un număr pentru dragoste, unul pentru bani, unul pentru familie, sau puteți să alegeți un număr pentru voi, un număr pentru altă persoană. De asemenea, dragilor, vă menționez faptul că sunt citiri generale și o să vă invit să luați din ele doar ceea ce vi se potrivește, doar mesajele care sunt pentru voi. Și de asemenea vă invit să dați click pe titlu și acolo o să găsiți exact capitolele pentru fiecare număr în parte. O să vă rog să alegeți intuitiv, iar dacă nu vă puteți decide între două numere, o să vă rog să le ascultați pe amândouă. Repet, avem numărul 1, numărul 2, numărul 3. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales pachetul de cărți numărul 1. Hai să vedem ce mesaje are tarotul pentru voi. Și prima carte este Treiul de Spade. Văd aici o dezamăgire pe care ați avut-o sau pe care o aveți în legătură cu o persoană, în legătură cu o situație. Ceva nu vă place, ceva nu vă oferă plăcere. Însă pentru unii dintre voi, posibil, dacă ați ales această citire pentru dragoste, atunci văd aici că e posibil să aveți ușor inima frântă sau cineva care pur și simplu a venit în inima voastră și care are un rol foarte important. Văd aici tot felul de mesaje frumoase pe care le primiți sau pe care o să le primiți, mesaje de dragoste, cuvinte de apreciere și de asemenea văd o persoană mai tânără care ar putea să aibă un rol foarte important. Pentru unii văd o neplăcere, ca să spun așa, care ține de un copil sau faptul că sunteți departe de această persoană. Voi văd că intrați în contact foarte mult cu persoane tinere, cu energii noi în viața voastră și posibil ca acest 3 de spade să vă spună faptul că e bine să renunțați la trecut, ce s-a întâmplat, s-a întâmplat, încercați să vedeți noutățile care vin către voi. Posibil să fie vorba de persoane noi care vă intră în viață. Văd aici o persoană foarte curioasă, o persoană care este dornică să învețe din ce în ce mai mult, o persoană care vă poate oferi o susținere foarte, foarte mare. Și aveți și o arcană majoră, puterea. Este o provocare pe care e nevoie să o depășiți, dragilor, pentru cei de la numărul 1. O provocare care poate avea legătură cu o femeie sau cu o situație în care, dacă dați dovadă de iubire, de înțelegere, dacă dați dovadă de blândețe, cu siguranță reușiți să depășiți acest obstacol. Deci pentru cei care sunteți într-o situație dificilă, ceea ce trebuie să faceți este să vă găsiți forța voastră interioară și să acționați cu iubire, cu blândețe, cu răbdare. Pentru că văd aici că aveți o putere foarte, foarte mare. Reușiți să finalizați ceva, reușiți să încheiați ceva în următoarea perioadă, să încheiați o karmă, să încheiați un destin, o relație sau o etapă prin care treceți. Dacă este un moment mai dificil în viața voastră, să știți că acesta se va încheia, dar totul depinde doar de dumneavoastră. Lumea aici, iarăși, poate să vorbească de un moment în care aveți toate elementele la dispoziție, sunteți protejați și în sfârșit reușiți să ajungeți într-un punct înalt. Văd că această experiență o să vă facă mult mai înțelepți, o să vă ajute să creșteți foarte mult în ochii celorlalți și pentru alții dintre voi poate fi un moment în care o să primiți tot felul de mesaje frumoase din partea Universului, poate chiar mesaje care țin de străinătate, de o depărtare.
reușiți să vindecați ceva și văd aici un bărbat foarte dulce, iubitor, cu ochii mai deschiși la culoare. Este o persoană foarte așezată, o persoană care vindecă, foarte sensibilă, o persoană rafinată care ar putea să aibă un rol foarte important aici la voi. E bine să încercați să vedeți și partea pozitivă și partea negativă a lucrurilor din situația în care sunteți și, repet, modul în care voi vă temperați, modul în care voi reacționați, vă poate ajuta să rezolvați această situație. Aveți Steaua iarăși aici, care este o arcană majoră, este cartea vărsătorului în tarot și vă spune că este un moment în care e bine să vă folosiți cunoașterea și să acceptați lucrurile noi care se întâmplă. Poate un răspuns l-ați putea găsi prin a conversa cu cineva pe internet sau prin a încerca să fiți cât se poate de înțelegători cu ceilalți, prin a încerca să vă exprimați părerea sincer și într-un mod aparte. Continuăm cu un card din acest oracol de astrologie. Vreau să vedem o planetă, o zodie importantă pentru voi, un element important. Avem zodia Gemeni sau semnul Gemenilor, foarte important pentru voi, care ține iarăși de comunicare, în mod special Gemenii vorbesc despre ideea aceasta de a comunica, dar și despre dualitate. Ceea ce voi deja aveți la baza manifestărilor voastre, la baza pachetului, care este un 2 de monede, foarte multă dualitate. Poate e bine să vă folosiți de această energie și să încercați să vedeți lucrurile din două puncte de vedere diferite și, într-un final, să încercați să acționați într-un mod înțelept, cu iubire, să înțelegeți și punctul dumneavoastră de vedere și punctul celelalte persoane. Poate aveți de-a face cu o persoană care are, eu știu, aspecte importante pe Gemeni și mai aveți aici zodia Taur, care vorbește despre fertilitate, despre abundență. Poate, cine știe, e vorba de o problemă financiară aici la voi pentru unii sau poate chiar o problemă de dragoste. Bun, mergem mai departe cu oracolul vindecării. Vreau să extrag și de aici un card pentru voi. Așa sunt ghidată. Mesajul pentru voi din partea oracolului vindecării este iertarea dumnezeiască. E foarte puternic acest aspect de a ierta, de a lăsa orgoliile deoparte. Poate e vorba de o persoană care e nevoie să lase deoparte orgoliile, să lase deoparte certurile, atașamentele materiale, dar în primul rând aici e vorba și de voi, să vă iertați pe voi. Ceva important care se poate întâmpla pe data de 2, 7, 27, data de 9. Sau aceste numere pot fi importante pentru voi în toată această situație. Poate e bine să vă uitați spre inima voastră, să vă iertați în primul rând pe voi și apoi lucrurile se pot rezolva de la sine. Și iarăși culoarea albastru, care este o culoare a comunicării, mai văd aici culoarea mov, deci multă intuiție, și culoarea auriu sau galben, care vorbește despre voință. Voi trebuie să aveți puterea, să aveți voința necesară pentru a vă ierta, pentru a ierta pe ceilalți și pentru a comunica într-un mod special. Vreau să mai extrag o carte de oracol pentru voi. Un mesaj, un sfat. Într-o lume etanșă, e greu să iubesc și mai greu să ofer și mai greu să primesc. Unii dintre voi probabil v-ați închis puțin în propria persoană, însă mesajul iarăși vă duce că dacă vreți să rezolvați această situație, e nevoie să comunicați, să vă iertați pe voi, să iertați pe ceilalți și să știți că puteți să atingeți o liniște absolut fantastică, o stabilitate emoțională absolut specială. Dacă e vorba de o relație, atunci să știți că dacă
dați dovadă de ceea ce am spus până acum, lucrurile pot trece într-o etapă mult mai frumoasă și se poate maturiza relația din punct de vedere emoțional. Dacă discutăm de o problemă care ține de familie, care ține de locul de muncă, iarăși lucrurile aici vă pot oferi mai multă experiență, puteți să ajungeți într-o poziție mai înaltă, puteți să încheiați ceva, eu știu, un loc de muncă sau să încheiați o etapă de acolo într-un mod extrem de benefic, un mod în care vă poate aduce foarte multă pace, foarte multă iubire, foarte multă împlinire, satisfacție. Și totuși de la acest 3 de spade până la regele de cupe este o cale lungă, dar este o cale extrem de frumoasă pentru cei mai mulți dintre voi. Foarte interesant. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 1. Dacă simțiți nevoia să mai ascultați un număr, dacă simțiți nevoia de mesaje suplimentare, vă aștept cu drag la numărul 2 sau la numărul 3, așa cum simțiți voi. Vă îmbrățișez cu drag, să aveți o zi binecuvântată. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, care ați ales acest pachet de cărți. Vreau să vedem mesajele pentru voi. Prima carte este 10 de monede. Unii dintre voi posibil să sărbătoriți ceva în această perioadă sau să aveți un eveniment important în familie. Văd bani care vin către voi sau o perioadă în care sunteți foarte mult taxați pe împlinire materială. Un grup de oameni, persoane din familie, o asociație, o instituție, un grup din care faceți parte, iarăși este foarte important pentru voi. Unii posibil să fiți foarte concentrați pe casa voastră, pe familia voastră în această perioadă. Este și un ideal aici la care voi vreți să ajungeți. Următoarea carte este Doiul de spade. Unii posibil să stați mai mult în casă sau să evitați să comunicați despre o problemă care este în familie sau o problemă care ține de bani sau de dorința voastră de a se materializa relația sau de a deveni mai serioasă. Văd aici că cineva nu prea comunică. Dacă sunteți voi, încercați să vă ascultați intuiția. Dacă nu puteți să comunicați chiar despre această problemă. Nu stați doar în energia minții, doar în raționament, pentru că nu vă ajută. Este cineva care, așa cum v-am spus, pur și simplu, poate chiar aveți de luat o decizie unii dintre voi sau aveți o persoană care are de luat o decizie importantă care ține de casă, de familie și care momentan evită. Următoarea carte este Doiul de cupe. O conversație pe care o aveți cu o persoană foarte dragă vouă, o conversație de la suflet la suflet, în cadrul căreia o să reușiți să rezolvați o anumită problemă. De asemenea, văd aici că pentru unii dintre voi poate reușiți să vă împăcați cu cineva sau poate urmează un moment sau o perioadă în care nu o să comunicați foarte mult, dar apoi lucrurile vor fi extrem de benefice, extrem de frumoase. Pentru cei singuri, văd faptul că aveți ocazia să cunoașteți o persoană nouă, însă dintr-un cerc apropiat de prieteni, poate chiar prin intermediul familiei. Alții să știți că o să reușiți să vă asociați cu cineva, să semnați un contract, să faceți o înțelegere cu o persoană, să vă ajute în această problemă și cu siguranță o să reușiți. Următoarea carte este Roata Destinului, o arcană majoră. Lucrurile să știți că vor merge pe un drum normal, în urma acestei asocieri, în urma acestei situații în care sunteți puși, să știți că o să reușiți să conduceți lucrurile într-o zonă de destin.
împreună cu această persoană. Văd că aveți ceva de rezolvat, dar este ceva foarte important pentru voi. Ceva extraordinar de intens. Și după această asociere, după această conversație, întâlnire, v-am spus, diferă pentru fiecare. Lucrurile, să știți că se vor schimba radical. Se vor schimba radical în bine. 9 de cupe, aveți o împlinire, o mulțumire. Este o mulțumire foarte puternică din punct de vedere emoțional. Vă simțiți binecuvântați, vă simțiți liniștiți, inspirați, iarăși. Și mai aveți aici un rege de cupe. Maturitatea voastră emoțională contează extraordinar de mult în această situație. Modul în care voi vă exprimați emoțiile, însă văd că este și ceva care ține de un bărbat foarte dulce, iubitor, este un bărbat sensibil, o persoană care poate consumă multe lichide sau care se ocupă cu așa ceva și e o persoană care face multe drumuri scurte. Poate, cine știe, dacă încercați să acționați într-un mod matur și dacă încercați să vă folosiți și de ajutorul acestei persoane, sau poate să fie vorba pentru unii să vă folosiți de zona voastră profesională, asta dacă vă ocupați cu ceva care ține de artă, creativitate, idee de vindecare, tot ce ține de vindecare, că-i psihologie, că-i medicină, că-i altceva, nu contează. Dacă e ceva care ține de zona lichidelor iarăși sau ceva care ține de spiritualitate, de aici puteți să vă încărcați, de aici puteți să aveți salvarea. Dar pentru cei de la numărul 2 să știți că situația se rezolvă într-un mod cu totul și cu totul special. Vreau să extrag acum și o carte din oracolul astrologic pentru voi, să vedem o planetă, un semn zodiacal, un mesaj important pentru voi. Și aveți planeta Jupiter. Foarte importantă pentru voi. Jupiter este marele benefic din zodiac, este marele noroc. Contează foarte mult mesajul care mi se transmite acum este următorul. Emoțiile voastre vor fi foarte importante. Jupiter este cel care expandează și atunci cu cât voi o să vă concentrați pe o energie pozitivă, pe calmitate, pe iubire, pe dăruire, pe înțelegere, pe a vă exprima emoțiile și pe a fi răbdători, cu siguranță aici lucrurile se rezolvă într-un mod cu totul și cu totul special. Jupiter este marele vindecător, este marele învățător, însă într-un sens benefic, într-un sens frumos. Spiritualitatea voastră, cunoașterea înaltă pe care o aveți, iarăși, ar putea să vă ajute extraordinar de mult. Mergem mai departe cu o carte din oracolul vindecării. Și mesajul pentru voi este putere benefică personală. Deci aveți o putere interioară absolut fantastică. E bine să lăsați să iasă la iveală leul din voi, leoaica din voi, deci puterea voastră interioară. Aici mi se transmite foarte multă iubire, foarte multă dorință și foarte multă apreciere față de planul acesta fizic, față de gesturile fizice pe care cineva le face către voi. Culoarea roșu, foarte importantă pentru voi, pasiune, energie vitală, lucruri stabile care se pot întâmpla. Și ca și numere importante, aveți numărul 1, 5, 6, 15. Pot fi date importante pentru voi
în care puteți să rezolvați o situație, dar și un moment în care e bine să vă păstrați entuziasmul și să acționați, să încercați să vă folosiți puterea pe care voi o simțiți. Voi mai extrage o altă carte oracol pentru voi. Cer cu nori și cer senin. Cer prea mult sau prea puțin? Și pentru voi, dragilor, e bine să vedeți și partea pozitivă a lucrurilor. E bine să înțelegeți că și norii care sunt pe cer au un rol important în viața noastră, deoarece uneori puterea soarelui ne poate orbi, ne poate arde. Și probabil momentele în care cerul vieții voastre este mai întunecat are rolul de a vă face să apreciați mult mai mult căldura, iubirea, poate are rolul de a vă aminti de prezența soarelui și de a încerca să fiți chiar voi o lumină, o sursă de căldură, de iubire pentru ceilalți. Dragilor, acestea au fost mesajele pentru voi, cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Dacă doriți și simțiți nevoia să mai ascultați mesaje, dacă doriți mesaje suplimentare, puteți să vizionați și numărul 1 sau numărul 3, după cum considerați voi. Vă îmbrățișez cu drag, să aveți o zi binecuvântată. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 3, acest pachet de cărți. Vreau să vedem, a ieșit deja o carte, doiul de monede. Vreau să vedem ce mesaje are Universul să vă transmită vouă. Se pare că la voi citirea deja a început. Probabil voi aveți nevoie neapărat de o ghidare. Prima carte, vă spuneam eu că este doiul de monede. Poate aveți de-a face cu niște persoane mai tinere. Posibil să fie un moment în care, pe de o parte, lucrurile vi se par bune, pe de altă parte nu vi se par bune. Aveți de luat o decizie și momentan văd că nu știți ce să faceți, nu știți ce să alegeți. Poate chiar și modul în care acționați este nesigur, faceți un pas înainte, unul înapoi, parcă bateți pasul pe loc. Următoarea carte este 10 de monede, care vorbește despre o împlinire foarte mare. Vă văd foarte concentrați pe casă, pe o relație, pe o stabilitate. E ca și cum ceva vi se pare mult prea pueril, nu vi se pare serios și doriți ceva mult mai stabil. Poate unii așteptați o sumă de bani sau să rezolvați ceva din punct de vedere profesional. Următoarea carte este Cavalerul de Cupe. O ofertă, o șansă care apare, o persoană de la drum cu care voi o să luați legătura, dar este o persoană foarte apropiată de inima voastră sau o persoană care face drum către voi și care vă oferă o veste, vă face o invitație undeva, vă oferă ceva. Regele de monede, mai departe, poate aveți legătură cu o persoană care este foarte stabilă din punct de vedere financiar, este foarte rigidă, o persoană care este ușor mai economă din fire și de asemenea vorbim despre o persoană selectă, despre o persoană nobilă. Alții poate aveți legătură cu zona rurală, de asemenea văd aici, sau o să intrați în contact cu o persoană care este mai conservatoare din fire. Dacă sunteți bărbat, atunci văd că o să reușiți să vă stabilizați din punct de vedere financiar, o să reușiți să vă impuneți un anumit punct de vedere într-o relație sau într-o situație.
Aveți turnul aici, iarăși o arcană majoră, prima de la voi din citire. Și aici văd că o să auziți de o răsturnare de situație, ceva ce a fost construit pe o bază instabilă, să știți că se dărâmă. Posibil să aveți o discuție cu cineva și să aflați și elementele mai puțin plăcute din acea relație, din acea situație. Pentru unii poate să fie vorba de faptul că treceți în următoarea etapă, dacă reușiți să depășiți acest turn de aici, această situație zdruncinătoare în care se dau cărțile pe față, în care aflați un adevăr. Optul de spade. Această situație este destul de blocată din ce văd eu aici și poate ar fi bine să încercați să vă ascultați foarte mult intuiția. Aveți foarte multe cărți de monede. Da, foarte multe cărți de monede. Pentru unii poate e bine să încercați să renunțați la niște idei învechite sau la ceva vechi care nu prea mai funcționează, mai ales dacă este vorba de o relație veche, o relație care mai mult vă încurcă decât să vă ajute, sau un loc de muncă vechi. Acolo să știți că lucrurile se vor petrece într-un mare fel, vor avea loc foarte multe schimbări. Aici aveți un 6 de spade. Este o perioadă pentru voi în care faceți tot felul de schimbări, mutări, apare o oportunitate, un drum, cineva încearcă să vă convingă să plecați undeva, să mergeți undeva. Vă văd dornici de a merge împreună cu cineva undeva anume, dornici de a vă revedea cu o persoană de la drum, poate chiar gânditori la un copil care este undeva la drum sau la o persoană mai tânără. Și să știți că văd aici un moment în care cei mai mulți dintre voi o să reușiți să clarificați o situație în urma unei întâlniri cu cineva, dar apoi lucrurile pur și simplu se vor dărma din temelie, tocmai pentru a face loc lucrurilor stabile, lucrurilor frumoase. Uneori în viață ceva se construiește până la un anumit nivel, iar apoi se învechește, iar apoi zidurile încep să crape, încep să nu mai fie atât de stabile și atunci se cere să dărmăm totul și să o luăm de la zero. În continuare voi extrage o carte din acest oracol de astrologie. Vreau să văd o planetă sau o zodie importantă pentru voi. Scorpionul a ieșit. Poate aveți de-a face cu cineva care are marcaje în această zodie, dar nu este obligatoriu. Atenție la acest aspect. Scorpionul este o zodie a morții, a renașterii și a transformărilor, o zodie a profunzimilor. Și în acest context să știți că este un moment în care ceva se transformă la 180 de grade pentru voi. Trăiți un moment de transformare profundă, ați construit ceva până la un anumit moment, însă acum este cazul, dragii mei, să lăsați totul în urmă. E cazul să vă detașați de lucruri vechi, de lucruri fizice, materiale, de atașamente, iarăși. Și aici aveți și elementul foc, deci foarte mult entuziasm, multe idei noi pe care e bine să le puneți în practică, e bine să faceți schimbări pentru voi cu 6 de spade, să încercați să schimbați lucruri în viața voastră, schimbați lucruri prin casă, schimbați casa, schimbați relația, faceți multe drumuri, cunoașteți persoane noi, pentru că asta se cere de la voi, dragilor, în această perioadă. Mergem mai departe cu o carte din oracolul vindecării pentru voi. Mesajul este adevărul dumnezeiesc. Să știți că turnul din tarot mai reprezintă și casa lui Dumnezeu, pentru că este un moment de eliberare, un moment în care lucrurile rele ies din viața noastră, aparent sub o formă mai puțin plăcută. Culoarea mov, foarte importantă pentru voi, culoarea galben,
și este o perioadă din viața voastră în care e bine să fiți foarte atenți la semnele care apar și să înțelegeți profunzimile lor. Numărul 3, 4, 7, 34, numere importante pentru voi, după care e bine să vă ghidați, să vă orientați. Sunt numere care vă pot ajuta să ajungeți spre acest adevăr dumnezeiesc. Și iarăși, culoarea mov reprezintă intuiție. Deci, concentrați-vă mult pe ceea ce vă spune intuiția voastră. Zodia Scorpionului, iarăși, este o zodie a intuiției. Nu-i neapărat, repet, să aveți de-a face cu vreun scorpion. Vreau să mai extrag o carte oracol pentru voi. Mesajul este așa. E la modă să alerg. Mișcarea face bine. Cât timp nu fug de mine. Profund. Și este un mesaj perfect pentru această citire. Probabil unii ați încercat sau încercați să fugiți de voi, să nu vă ascultați intuiția, să încercați să vedeți doar planul acesta fizic de aici, să vă întrebați ce spune lumea, cum să fac această schimbare, cum să fac această transformare. Și turnul tocmai de asta vine. Pentru a vă ajuta să vă reinventați, pentru a vă ajuta să construiți ceva mult mai frumos, sublim, atât de frumos încât nu v-ați imaginat și nici măcar nu vă trece prin minte, pentru că după turnul urmează arcanele majore extrem de profunde, extrem de frumoase, extrem de înalte. Și după acest turn, nimic rău nu se mai poate întâmpla. Turnul vine ca să vă elibereze dintr-o perioadă de stagnare. Și, așa cum spuneam și la început, încercați să nu fugiți de voi. Încercați să faceți schimbarea. Ascultați-vă intuiția, ascultați-vă inima, pentru că v-ar putea ajuta extraordinar de mult. Bun, dragilor, aceasta este citirea pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Dacă simțiți nevoia să mai ascultați mesaje suplimentare, vă invit la numărul 1 sau la numărul 2, așa după cum simțiți voi. Vă îmbrățișez cu drag, să aveți o zi binecuvântată. Dragilor, acestea au fost citirile pentru toate 3 numerele. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți o zi binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri.